Mașina poliției. Organe de stat. S2 și ambii fără mască. Cel mai probabil la nici centura nu și-au pus-o. Halal veghetorii legii. S-a făcut rușine, îmi pare că. Să-l vedem și pe celălalt, al doilea. Centura și masca. NAI 407-28. Halal și rușine, demisia. Ce se cer de la cetățeanul de rând dacă cei care trebuie să vegheze respectarea legii își bat joc de ea? Băieții din armată, dacă nu-i privesc superiorii, poartă masca pe barbă. Poliția locală poartă mască, dar numai de ochii lumii, în schimb nu poartă centură. O fi dat voie primarul Ciucu să opriți să vadă ce se întâmplă. Se întâmplă aici unul, s-a îmbătat și strigă la toți. Hei, hei! Acum s-a oprit cineva să-i stea, să-i țină de urât. Încă un autobuz de armată și încă niște militari cu masca sub nas sau pe barbă. Halal, degeaba știți să vă jucați cu armele, cu bombele, vă credeți apărătorii patriei. Dacă nu știți să vă apărați și să ne apărați de un virus. Măcar șoferul poartă ca lumea masca. Cum scrie la carte. Și madam, ai vrut să-mi arăți că ai nas frumos sub ochelari? Să mai ițești odată. Încă unul. Bă, dar voi toți sunteți cu masca sub nas? Numai la Chișinău am văzut asta, așa e responsabil. Sau na, prin sate, nasul, masca, virusul, armata, legea. Vai de apărarea noastră, 3 de 1, 2 de 8. Încă doi și tot fără mască, dar nu cumva o fi aceiași. Dau târcoale să vadă cine și de ce filmează. Șoferul vorbește la telefon. Încă o încălcare
Cel mai probabil n-are centura pusă. Nu o protejează pe colega. Să-și pună mască. Dacă și o să vină să mă documentez. Nu. Încerca doar să mă intimideze cu claxon. Pentru asta le trebuie lor claxonul. Ca să intimideze pe cei care îi documentează. Nu văd, de exemplu, mașini cu reclame parcate pe trotuar. Au transformat trotuarul din fața parcului în piață de mașini. Ei au alte ocupații. Mafia cu epoleți.